Irina se grăbea acasă, într-o stare de spirit ridicată. În ultima vreme, viața nu o mai bucura pe femeie, dar astăzi s-a întâmplat totuși ceva bun. Irina era deja de câteva luni într-o stare de frică, cea mai lipicioasă, cea mai neîndupălecată și înghețată, frica pentru persoana iubită. Mama i-a părea, de mult timp, pentru Irina, eternă, o stâncă, un zid de încredere, în spatele căruia se putea ascunde de orice neajunsuri ale vieții. Cât se putea Irina aminti, mama o proteja pe ea, iar apoi și pe Angelina, fiica Irinei. Mama oferea confort, grijă, dragoste, un sentiment de liniște și împăcare. Era, probabil, cea mai de încredere și apropiată persoană din viața Irinei. Și acum acest diagnostic. E de înțeles. Mama era deja în vârstă, cu tot ce implică asta. Dar oamenii trăiesc și până la 100 de ani, și chiar în stare bună. Acum sunt destui astfel de oameni. Iar mamei abia i-a împlinit 70 de ani. Mai are atât de mult înainte. Trebuie să o mărite pe Angelina și să aibă grijă de copiii ei. Cum ar fi fără ea, fără mama? Dar diagnosticul este perfid, serios. Îi ia treptat puterile și sănătatea, puțin câte puțin, dar inevitabil. Nu va trece de la sine. Este necesară o operație costisitoare. Și cu cât mai repede, cu atât mai bine. De aceea Irina acum muncește din greu, ca tatălui Carlo. Până la prânz la școală cu triticlajele sale, apoi alergând la a doua schimbare, să spele podelele în magazine și cafenele. Irina a luat multe obiecte, altfel nu câștigi suficient. Se simțea obosită, epuizată. Dar unde să se ducă? Trebuie să-și salveze mama. Alinei, fiica, de asemenea, încerca să ajute. Toate grijile casnice le-a preluat asupra ei. Era deja în anul 3 la Universitatea de Economie. O fată isteață, frumoasă. A intrat fără niciun fel de relații sau meditații la o facultate prestigioasă. Și învăța doar cu note de 5. Mândria mamei și bunicii. Numai bucurie le aducea Angelina amândurora. Iată un răspuns concret pentru cei care, în vremurile trecute, șușoteau că fără un tată nu poți crește un copil normal. Au crescut. Angelina a terminat școala excelent. Nu cu medalie de aur, dar în certificat erau puține note de 4, în principal 5. A trecut examenele de admitere cu brio. A intrat unde a vrut. Fata a fost pasionată de economie încă din copilărie, spre surprinderea mamei și bunicii. Amândouă erau mai mult în domeniul umanitar, iar Angelina avea un evident talent matematic. Probabil că a moștenit asta de la tatăl ei, pe care fata nu l-a cunoscut niciodată. Irina l-a întâlnit în vacanță la sanatoriu. Mama ei a trimis-o acolo după ce fiica ei unică a terminat universitatea. Ultimul an a fost greu, responsabil. Irina era foarte obosită. Ai slăbit, ai devenit palidă, se plângea mama, privind-o pe fiica ei adultă. Ar fi bine să mergi la mare, să-ți aduni forțele înainte de primul an școlar. Irina s-a bucurat atunci. La vârsta ei, nu văzuse niciodată marea. Mama ei a tras-o singură. Tatăl a murit de un infarct când era foarte tânăr. Irina avea atunci abia 2 ani. Și, desigur, nu-l mai amintea. Doar câteva momente, ca niște fleșuri, cum ar fi mâinile puternice, mirosind a tutun, care o ridicau pe micul Irina cu încredere și o duceau la o înălțime inaccesibilă. O lua cu răsuflarea tăiată. Dar informațiile principale despre tatăl ei, Irina le știa de la mamă. Era un om liniștit, bun, de familie, care nu-și punea sufletul în soția și fiica sa și visa la alți copii. Dar așa a fost, nu s-a împlinit. Iar Angelina, fiica Irinei, nu știe nimic despre al doilea ei părinte. Și Irina însăși nu poate să-i spună multe despre acel om. Avea un zâmbet ca al unui actor de la Hollywood și ochi de un albastru pătrunzător. Străluceau pe fața sa bronzată. Era imposibil să nu observi o astfel de combinație. Părul deschis, figura sportivă și tonifiată. Firește, Irina s-a topit când acel tânăr fermecător s-a apropiat de ea pentru a se prezenta pe promenadă. Și cine ar fi rezistat? A început o frumoasă poveste de dragoste de vacanță. Alexei o curtea cu măiestrie pe aleasa sa. Ea se simțea lângă el ca o prințesă din basme. Era galant, știa multe. Vorbeau despre tot ce există, pe cele mai diverse teme. Tânărul putea susține orice discuție. Numai că mai târziu Irina a realizat că nu au atins detaliile vieții unul altuia. Fie din întâmplare, fie Alexei a evitat să vorbească despre asta pentru a nu face povestea lor de dragoste serioasă, ceva cu adevărat semnificativ. A trecut o săptămână care a schimbat-o complet pe Irina.
Acum se simțea nu ca o tânără fetiță, ci ca o femeie iubitoare și iubită. Se întâlneau cu Alexei dimineața pe promenadă. Aveau un loc al lor, lângă stâlpul de iluminat. Mergeau împreună la mic dejun în cafenea, schimbând noutăți. Își petreceau ziua împreună, stând la mare, plimbându-se prin împrejurini, vorbind, sărutându-se. Dar într-o dimineață el nu a venit. Irina s-a îngrijorat. A mers la mic dejun singură. S-a întors din nou la locul stabilit lângă stâlpul de iluminat, lângă tabloul de anunțuri. A stat acolo câteva ore, încă sperând. Apoi s-a dus la hotelul unde locuia Alexei. Irina cunoștea bine acest loc. A fost de multe ori în camera lui, în vizită. Dar nu putea să rămână peste noapte. Era un hotel pentru studenți, iar aici existau reguli stricte. Oaspeții nu aveau voie să rămână după ora 9 în camere. Administratorul s-a îndurat de Irina. Probabil că aspectul ei era prea confuz și speriat. I-a spus că Alexei a plecat noaptea trecută la aeroport. Timpul său de ședere la sanatoriu se încheiase. Totuși, orașul de unde provenea acest tânăr, administratorul nu l-a numit. Ar fi fost o divulgare evidentă a informațiilor confidențiale. Atunci Irina a înțeles totul. Desigur, a înțeles. Nu era chiar atât de naivă. Fata mergea acasă, iar pe fața ei curgeau lacrimi pe care nu încerca nici măcar să le șteargă. Oamenii de pe stradă se uitau la ea cu teamă. Rămasul vacanței Irina l-a petrecut în camera ei. A plâns în pernă, s-a supărat, a încercat să se liniștească singură. Chiar nu a mai mers la mare. Era un mare efort să răspundă la apelurile mamei. Vera suna în fiecare seară la hotel și cerea fiica la telefon, pentru a se asigura că totul este bine. Irina îi răspundea mamei că totul merge bine, chiar minunat, își înfățișa bucuria și entuziasmul, iar inima ei dureau atât de tare încât părea că, dacă mai continuă așa, Irina nu va rezista. Probabil că doar gândurile despre mama o țineau pe fată de la un pas teribil, căci atunci îi părea că mai bine ar fi să pună capăt tuturor acestor suferințe odată, decât să se chinuie așa. Îi părea rău de mama. Desigur. Irina s-a îndrăgostit, probabil pentru prima dată în viața ei. Și imediat, așa, puternic, ca un vârtej. Alexei nu a vorbit niciodată despre un viitor comun. Acum e clar, pentru el totul a fost doar o ușoară poveste de dragoste de vacanță, plăcută și fără obligații. Cu siguranță, tânărul credea că Irina înțelege totul. Probabil că nu putea să-și imagineze adâncimea sentimentelor ei. Au mai trecut câteva zile. A venit vremea ca Irina să se întoarcă acasă. La acel moment, fata decisese ferm că își va lăsa sentimentele, trăirile și, pe cât posibil, amintirile aici, la mare. Iar acolo, în orașul natal, va începe o viață complet nouă. Muncă. Irina a terminat pedagogia și a așteptat cu nerăbdare întâlnirea cu prima ei clasă. Avea atât de multe planuri, atât de multe idei. Irina dorea să devină o profesoară pe care să o țină minte și să-i mulțumească toată viața. Se va strădui foarte mult. Va găsi o abordare pentru fiecare copil, îi va interesa pe cei mici de învățare, le va oferi cunoștințe despre această lume. Prima profesoară este atât de importantă. Iar Alexei? Ce Alexei? Nu l-a înțeles atât de bine. El nu era un mincinos, nu era un nemernic. Acest tânăr nu i-a promis nimic. Dimpotrivă, a spus de multe ori că prețuiește libertatea, că plănuiește să se dedice studiului și muncii. Dar Irina îndrăgostită a trecut cu vederea aceste cuvinte. Și pe bună dreptate. Așa că trebuie să-l uite, pur și simplu să-l uite, ca și cum nu ar fi fost nimic. Numai că Irina nu a reușit să-l uite pe Alexei. Căci după 9 luni de la povestea lor de dragoste de vacanță, pe lume a venit o fetiță, fiica lui, cu aceleași ochi pătrunzători și albaștri, părul șaten și un zâmbet fermecător. O parte din frumosul tânăr, pe care Irina l-a iubit atât de mult, a rămas cu ea pentru totdeauna. Cum să-l uiți pe Alexei, când în fiecare zi te privesc ochii lui? Exact la fel. Irina a realizat că este însărcinată deja la sfârșitul verii. S-a speriat, dar s-a și bucurat, fără să înțeleagă prea bine de ce. I-a spus mamei, desigur. Cum altfel? Irina își încredința mama, ca pe nimeni altcineva. Și știa că aceasta o va susține întotdeauna. Ei bine, a spus Vera, auzind mărturisirea fiicei. Nu trebuie să te întorci la muncă încă. Lasă pe altcineva să ia cei mai buni elevi de clasa 1, căci altfel se vor obișnui cu tine, iar tu vei fi în concediu de maternitate imediat. Dar nu te îngrijora pentru bani. Când va naște copilul, îți vor începe să-ți plătească ajutoare.
Și eu voi lua a doua schimbare la fabrică. Uite, ne lipsesc oameni. Nu-ți face griji, ne vom descurca. Aceste cuvinte ale mamei au liniștit-o pe Irina. Acum nu mai avea griji, ci se bucura de întâlnirea viitoare cu copilul. Irina a vrut întotdeauna să devină mamă, să ofere copilului dragoste și grijă, tot ceea ce a văzut de la mama ei, să-i arate micuței lumea. Desigur, Irina nu își imagina totul așa. Visa că mai întâi va avea o nuntă, apoi ea și soțul vor cumpăra un apartament și abia apoi vor avea copii. Dar așa a fost. Irina se bucura sincer că în curând va deveni mamă. Îi era atât de dor să-și țină bebelușul în brațe. Și mama a fost mereu alături, ajutând, susținând, liniștind-o, încurajând-o. Vei fi o mamă tânără și frumoasă, zâmbea Vera fiicei. Vei deveni un adevărat prieten pentru copilul tău. Eu te-am născut târziu. Și totuși ești cea mai bună prietenă a mea, răspundea Irina. Ești cea mai bună mamă din lume. Vera se rușina, dar se bucura, desigur, de aceste cuvinte. Angelina s-a născut. Irina a înțeles că inima ei de acum înainte aparține fără rezerve micuței cu ochii uriași și albaștri. Și cât de plăcut era să realizeze că și acest copil este iubit de o altă persoană. Bunica Vera, Irina se simțea mai liniștită, știind că mama ei este aproape. Vera a ajutat-o cu plăcere pe fiica ei cu bebelușa, învățând-o totul, de la cum să o băieze, până la cum să o înfășeze. Chiar și noaptea se ridica lângă pătuțul nepoatei, pentru a-i permite Irinei să se odihnească. Și asta, în ciuda faptului că trebuia să meargă dimineața la muncă, la fabrică, la mașină. În general, maternitatea nu îi aducea Irinei niciun inconvenient. Nu simțea nici oboseală, ci doar bucurie. Mama o ajuta să o crească pe Angelina. Au împărțit responsabilitățile și grijile. Astfel, îngrijirea micuței era foarte ușoară și plăcută. Angelina creștea ca un copil minunat, pur și simplu un dar. Probabil că tocmai datorită atmosferei de dragoste, acceptare și liniște din casă. Angelina a început să meargă și să vorbească de vreme. Aproape niciodată nu s-a îmbolnăvit și a fost puțin capricioasă. În ciuda faptului că mama și bunica îi făceau adesea cadouri fetiței, cumpărându-i ceva delicios pentru a o bucura, ea nu a crescut o prințesă răsfățată. Când fetița a împlinit 2 ani, Irina a început să lucreze. A visat atât de mult să devină profesoară. Nașterea fiicei a amânat aceste planuri pentru o vreme. Și acum Irina s-a aruncat cu bucurie în muncă. Îi plăcea totul. Și colectivul era plăcut, iar elevii de clasa 1 erau curioși. Irina a găsit cu adevărat o abordare pentru fiecare dintre elevii săi. Pur și simplu nu putea să strige la copii și să fie prea strictă cu ei, ca mulți alți profesori. Îi imagina imediat pe propria ei fetiță. Angelina urma să meargă în grădiniță în curând. Și ce s-ar întâmpla dacă vreo educatoare ar striga la ea? Nu, era înfricoșător să-și imagineze așa ceva. Irina era atentă cu fiecare dintre elevii săi. Dacă dorea, putea să se înțeleagă cu oricine. Vera, după ce a terminat concediul de maternitate al fiicei, a ieșit la pensie. Era deja greu pentru ea să muncească la fabrică, mai ales că, în timp ce Irina era în concediu de maternitate, trebuia să lucreze în 2 schimburi. Era obosită. Vera a preluat cu plăcere grijile pentru nepoata ei. Irina lucra liniștită, știind că micuța ei este în mâini de încredere. Căci femeia își încredința mama uneori chiar mai mult decât pe sine. Apoi Angelina a început grădinița. Fetița s-a îmbolnăvit mult în primele zile. Doctorul spunea că este normal, adaptare, dar Irina nu a lipsit niciodată de la muncă, căci mama ei se ocupa de Angelina. La întoarcerea acasă, Irina era așteptată de fiecare dată de un apartament curat și confortabil, o fetiță mulțumită și hrănită, o mamă zâmbitoare și o cină delicioasă. Era atât de plăcut, atât de confortabil, atât de valoros. Irina se simțea fericită, în ciuda faptului că, în opinia celor din jur, era o mamă singură, care a născut de la cine știe cine. Profețiile nefavorabile Irina le auzise încă din timpul sarcinii. Va fi greu să crești un copil singură, fără tată nu poți crește un om normal. Dar câte nu se știe despre genele pe care le-a moștenit copilul de la tată. E înfricoșător să naști de la cineva necunoscut. Copilul nu va ierta niciodată mama că l-a lipsit de al 2-lea părinte. Ce vei răspunde la întrebările copilului, care, desigur, vor apărea mai devreme sau mai târziu? Profețiile înfricoșătoare nu s-au împlinit. Angelina a crescut o fetiță isteață și frumoasă, depășind în multe privințe dezvoltarea colegilor ei de joacă. Zâmbea mult. Era întotdeauna o fetiță bună și receptivă. Da, a început să pună întrebări,
Desigur. Aproape la 6 ani a întrebat prima dată despre tată. Irina nu a inventat povești despre un tată pilot sau călător. I-a spus fiicei că acesta era un om foarte frumos și bun, care nu era încă pregătit să se gândească la un copil. Dar Irinei îi dorea foarte mult o fiică cu ochi la fel de strălucitori și albaștri ca ai lui. Iată că fiica s-a născut, și exact așa cum visa Irina. M-ai așteptat atât de mult, ai visat atât de mult la mine, s-a bucurat fetița. Ce minunat! Când Angelina a crescut, a aflat povestea ei într-o versiune mai plauibilă și completă. Dar asta nu a șocat-o. Ce bine că totuși m-am născut. Căci apariția mea pe lume este o întâmplare, iar eu îmi place atât de mult această lume. În general, și aici profețiile binevoitoare nu s-au împlinit. Angelina nu s-a supărat pe mamă, nu a început să caute informații despre tată, ceea ce, de altfel, ar fi fost puțin probabil, căci Irina nu știa nici măcar numele de familie al lui Alexei. Angelina se bucura pur și simplu că s-a născut și că există în această lume. Așa a crescut o fetiță minunată. Fiica studentului Alexei, judecând după toate, a moștenit o minte ascuțită și abilități în matematică și analiză. Încă din școală, fetița s-a îndrăgostit de economie. O fascinau termenii și procesele. Încerca să înțeleagă esența evenimentelor care se întâmplau. Angelina era pur și simplu fascinată de modul în care economia influențează istoria și viețile oamenilor. Vera și Irina nu s-au mirat deloc când Angelina le-a spus că vrea să se înscrie la facultatea de economie. Direcția pe care a ales-o era, desigur, foarte populară. Mulți atunci își doreau să intre la universitățile de economie. Prin urmare, concursul era feroce. Irina se pregătea din timp cu cuvinte de încurajare pentru fiica ei, necrezând că aceasta va reuși. Nu avea nicio îndoială cu privire la abilitățile Angelinei, dar locurile bugetate erau foarte puține, iar doritorii, dimpotrivă, foarte mulți. Părea că șansele erau infime. Da, așa era, probabil. Iar învățământul la o secție comercială familia nu și-ar fi putut permite. Vera era de mult la pensie, Irina nu câștiga atât de mult, iar Angelina. Ei bine, Angelina era totuși încă un copil, în esență. Dar Angelina a fost admisă. A intrat la facultatea pe care și-o dorea. A fost o adevărată minune. Deși, așa cum s-a dovedit mai târziu, fata nu a avut nicio îndoială cu privire la succesul ei. Vera și Irina au organizat o mare sărbătoare pentru acest lucru. Părea că în fața lor se află o viață lungă și fericită, în care le aștepta atât de mult nou, atât de mult bine. Angelina învăța, bucurându-le pe mama și bunica cu note de 5 în carnet, Irina lucra, iar Vera le oferea celor dragi confort și căldură. Totul mergea atât de bine, atât de calm și liniștit. Și apoi, ca un trăsnet din senin, acest diagnostic teribil. Vera a început să obosească, se agita toată ziua prin casă, mergea la magazin, stătea cu prietenele vecine la intrare, spăla geamurile și gătea mâncare pentru toată munca. Apoi, după ce termina ceva, se ducea să se culce repede. Chiar a renunțat să mai urmărească serialele ei preferate. Mamă, du-te la doctor, verifică-te, o îndemna Irina. De ce să mă verific? Nu mă doare nimic, probabil că este doar vârsta. Sunt deja bătrână, draga mea. Nu ești atât de bătrână, se împotrivea Angelina. Bunico, du-te la doctor, vrei, te pot înscrie eu. Sub presiunea fiicei și nepoatei, Vera a cedat și s-a dus la policlinica locală, pe care nu o suporta din cauza cozilor interminabile. I-au făcut analize de sânge, iar rezultatele au fost îngrijorătoare. Au internat-o în spitalul regional pentru investigații. Acolo s-a descoperit că Vera este bolnavă. Și, în plus, grav. O boală de sânge. Rară, gravă, incurabilă. Vera avea nevoie de tratament pe viață cu medicamente scumpe, transfuzie periodică de sânge și o operație. Fără aceasta, totul era pur și simplu inutil. Dar operația costa o avere. Nu existau cote pentru persoanele în vârstă. E de înțeles, în primul rând încercau să trateze gratuit copiii și tinerii. Așa că familia Verei trebuia să găsească bani pentru operație pe cont propriu, altfel. Totuși, nimeni nu voia să se gândească la asta. Așa că Irina s-a angajat ca femeie de serviciu. Până la prânz la școală, după prânz pe obiecte cu cârpa și găleata în raid. În trecut, femeia credea că femeile de serviciu câștigă puțin. Dar în realitate s-a dovedit că, dacă nu ești leneș și iei mai multe locuri de muncă, suma la final devine destul de bună. Irina a început să economisească bani. Suma creștea treptat, dar foarte încet.
iar timpul lucra împotriva Verei. În ciuda medicamentelor și transfuziei de sânge, ea slăbea, devenea palidă, slăbea. Era foarte greu pentru Irina și Angelina să privească asta. Greu și înfricoșător. Angelina învăța mult. Așa era facultatea ei. Acolo trebuia să muncești, să te străduiești. Învățatul era o plăcere pentru Angelina. Se bucura să studieze științele economice. Dar bunica, starea ei a îngrijorat-o pe nepoată. Îi dorea să o ajute cu ceva. De aceea, într-o seară, Angelina a început această discuție. Mama, am decis să mă transfer la fabrică și să încep să lucrez pentru a o ajuta pe bunica. Angelina, este foarte greu. Știu. Dar tu nu te descurci, mamă, văd. Nu te odihnești aproape deloc. Ești foarte obosită, epuizată. Și banii pentru tratamentul bunicii se adună încet. Așa nu vom reuși, cu acest ritm. Da. Mamă, eu sunt deja mare. Nu pot să stau cu nasul în cărți și caiete când se întâmplă așa ceva în familie. Și apoi, gândește-te, e același lucru. Aceeași învățare, dar va trebui să muncesc mai mult înainte de sesiuni. Mai multă autostudiu. Dar mă voi descurca. Adevărat. Irina s-a gândit și a realizat că fiica ei are dreptate. Timpul trece rapid. Nu am strâns nici măcar jumătate din suma necesară. Singura soluție este munca Angelinei. Mai ales că fata vrea să ajute. Numai că, în curând, s-a dovedit că găsirea unei slujbe bune pentru o fată fără educație nu este atât de simplă. Fie că îi ofereau bani puțini, fie că erau oferte de muncă suspecte. Iar astăzi, în cafeneaua unde Irina spăla podelele, au concediat o chelneriță. Fata întârziase adesea din cauza studiilor și a petrecerilor constante. Era insuficient de politicos cu clienții. Irina a auzit cum se plângea managerul. Ei bine, ce să facem acum? Unde să găsim rapid o fată decentă pentru o astfel de poziție? Atunci Irina și-a propus fiica. Din punct de vedere exterior, Angelina se potrivea. Era subțire, drăguță, tânără. Acesta era un criteriu important pentru proprietari. În plus, Angelina avea o atitudine prietenoasă față de oameni, ceea ce era, de asemenea, foarte apreciat. Și era responsabilă. Bine, aduceți-vă fiica mâine dimineață. O vom vedea, a dat din cap managerul. De aceea Irina se grăbea acum acasă, într-o stare de spirit ridicată. Ea știa că Angelina va fi luată la cafea și încă cu bucurie. Fiica ei cu siguranță îi va plăcea managerului. Iar acest loc este pur și simplu o mină de aur pentru chelnerițe. Salariul nu este rău, dar nu este cel mai mare din oraș, însă bacșurile sunt generoase. În jurul cafenelei erau mai multe centre de afaceri, iar la mesele cafenelei se desfășurau frecvent întâlniri de afaceri. Și acești oameni nu se zgârcesc la bacșuri. Desigur, o parte din bani se împărțeau între barmeni, administratori și alte personal, dar în fiecare lună bacșurile chelnerițelor harnice depășeau salariile lor de 4 sau chiar 5 ori. Pentru Angelina, aceasta era o oportunitate minunată. Angelina s-a adaptat rapid la cafeaua ei. Tăcută, harnică, zâmbitoare, drăguță. Uniforma locală, o rochie scurtă maro și un șorț gri se potriveau perfect pe silueta ei zveltă. Managera a inițiat-o pe nouă în toate detaliile. Angelina dădea din cap, ascultând cu atenție fiecare cuvânt. Irina știa că fiica ei isteață va învăța totul din prima și nu va face greșeli. Nu va trebui să se rușineze în fața angajatorului. Din păcate, a fost nevoită să treacă la învățământul la distanță. Munca plus studiile reprezintă o povară considerabilă. Și viața studențească veselă a Angelinei s-a încheiat, cu cursuri, evenimente universitare, nopți petrecute la prietene în cămin. Din păcate, a trebuit să crească mai devreme decât era cazul. Dar Angelina, dimpotrivă, părea fericită. În fiecare seară se întorcea acasă cu o sumă considerabilă în plic. Oaspeții cafenelei nu o ocoleau pe chelnerița zâmbitoare și harnică cu bacșuri. O mare parte din câștiguri le dădea mamei pentru a-i completa contul. Lent, dar sigur, suma pentru operație creștea. De fapt, nu era nici măcar jumătate. Mai era mult până la final. Dar, cel mai important, este că se mișcă înainte, nu-i așa? Nu stau pe loc, nu se retrag, se târăsc încet spre țelul dorit. Verei, din păcate, îi merge din ce în ce mai rău. Așa cum au avertizat medicii, tratamentul a început să-și piardă eficiența. Femeia în vârstă are nevoie urgentă de operație,
iar situația se agravează. Irina a preluat și câteva obiective suplimentare. Acum ajunge acasă după miezul nopții, obosită, distrusă. Pe masă o așteaptă întotdeauna cina, lăsată cu grijă de Angelina. Vera acum nu mai gătește. Toată energia ei este consumată de boala vicleană. La întoarcerea mamei, Angelina fie că deja dormea, fie că stătea cu cărțile în cameră. De asemenea, fata părea obosită mare parte din timp. Dar la muncă, printr-un miracol, se transforma. Irina este uimită, privind la fiica ei. Zâmbitoare, proaspătă, energică, radiază bunăvoință și disponibilitate. Nu este de mirare că oaspeții o iubesc. Cu siguranță. Personalul se comportă de asemenea cald cu Angelina. Toți o simpatizează, toți o susțin pe colega tânără. Irina se bucură să vadă asta. Angelina, ca de obicei, a venit de vreme dimineața la cafenea, unde lucra deja de 6 luni ca chelneriță. S-a schimbat, și-a aranjat părul, l-a prins într-o coadă înaltă, apoi și-a turnat puțin cafea și s-a așezat la bar. A început să aștepte începutul zilei. Îi plăceau aceste momente rare de liniște și calm. Colegii se pregăteau să întâmpine oaspeții, barista Fidor ștergea aparatul de cafea și aranja siropurile și aditivii după un sistem al său. Managera Alia își arunca o privire critică asupra încăperii și tot timpul muta și ajusta câte ceva. Fetele chelnerițe râdeau, se conversau, se machiau ușor. Bucătarii din bucătărie se pregăteau deja pentru micul dejun. Aroma terciului dulce de lapte și a ouălor prăjite se răspândea prin cafenea. În curând, cafeneaua se va umple de vizitatori, oaspeți. Dar pentru acum, erau doar ei, gazdele primitoare. Angelina se simțea greu. Și să învețe, și să lucreze o zi întreagă. Spre seară, deja începea să o doară spatele și mâinile. Dar fata nu lăsa să se vadă în fața clienților. Rămânea până seara la fel de atentă și receptivă ca și dimineața. Aceasta era datoria ei. Desigur, la început nu îi plăcea să se despartă de grupul ei preferat de la universitate. Angelina chiar a plâns, realizând că totul s-a terminat. Cursuri comune și prelegeri, pregătirea temelor împreună în biblioteca locală, concerte studențești și petreceri. Îi plăcea să învețe, îi plăcea să interacționeze cu colegii ei pasionați de aceleași lucruri. Acum, în grupul ei de la învățământul la distanță, nu cunoștea pe nimeni. Se vedeau foarte rar, iar oamenii erau în majoritate adulți, ocupați, muncitori, cu totul diferiți de cei de dinainte. Dar Angelina nu regreta decizia ei, dimpotrivă, o considera singura corectă. Bunica, care și-a dedicat întreaga viață ei și mamei, a protejat-o, a îngrijit-o, a fost mereu alături în momentele dificile. Ei bine, a venit vremea să o ajute, pentru asta sunt necesare persoanele apropiate. Angelina s-a adaptat rapid la cafenea. Oamenii de aici erau pur și simplu minunați. Chiar și managera Alia, care la început i s-a părut fetei strictă și severă, era de fapt drăguță și bună. Pur și simplu, funcția o obliga uneori să fie exigentă și să joace rolul unui șef sever. Alia se agăța foarte mult de funcția ei. Ea își creștea singură fiul mic. Această tânără femeie avea o poveste tristă în spate. A rămas fără părinți de tânără, apoi s-a confruntat cu trădarea tatălui copilului ei, dar nu s-a amărât, nu s-a lăsat doborâtă. Chelnerițele au devenit rapid prietene pentru Angelina, în special roșcata Alia de obicei, fetele lucrau aici cu jumătate de normă. Toate studiau undeva, unele la colegiu, altele la universitate. Le unea faptul că veniseră în oraș din mici așezări și sate din apropiere. De aceea, erau nevoite să învețe și să lucreze. Alia, la fel ca Angelina, lucra cu normă întreagă. De asemenea, avea nevoie urgentă de bani. Noua prietenă a lui Lina, din întâmplare, strângea bani pentru operație. Numai pentru ea. Fata visa să devină o frumusețe scrisă, pentru a întâlni un milionar, a se căsători cu el și a trăi fericit, fără griji și probleme. Nu voia să repete soarta mamei sale, care s-a căsătorit cu un leneș și alcoolic, având cu el o mulțime de copii. Apropo, Alia era cea mai mare dintre ei, așa că a trebuit să se ocupe de griji și probleme de la o vârstă fragedă. Toată copilăria Aliei a fost marcată de sărăcie extremă. Nici rochii noi, nici măcar jucării. Trebuia să meargă la școală îmbrăcată cu hainele de la copiii vecinilor. Desigur, unii dintre colegi o tachinau din cauza asta. Fetei era greu să suporte aceste batjocuri. Așa că Alia a decis cu orice preț să se căsătorească nu cu oricine, ci cu un milionar, pentru a trăi într-o casă mare, a purta haine frumoase și a zbura în stațiuni luxoase. Nu accepta nimic mai puțin. Totuși,
Era o mică problemă. De la mama, Alia moștenise un nas mare, iar de la tată, o față rotundă. În plus, nu era foarte înaltă și a fost mereu predispusă la îngrășare. Pe deasupra, natura a înzestrat-o cu părul roșu aprins și o mulțime de pistrui pe față. În copilărie, băieții o tachinau chiar de roșcată. Dar, răsfoind reviste de modă, Alia a ajuns la concluzia că multe persoane apreciază astfel de trăsături. Încă din adolescență, a înțeles că părul roșu și pistrui sunt mai degrabă un atu și o caracteristică a ei. Rămâneau doar problemele cu nasul și figura ei mai plină. Milionarii iubesc fetele care seamănă cu modelele. Din păcate, Alia nu se încadra în acest ideal. Ei bine, problema greutății se rezolva rapid. Alia avea suficientă voință pentru a ține dietă. Nu mânca pâine, cârnați, nici măcar nu-i mirosea. Se hrănea cu legume și carne, numărând cu atenție caloriile. Dar cu fața era o problemă mult mai serioasă. Vederea propriului nas lat și a obrajilor care nu voiau să se subțieze o întrista. Și i-au spus oamenii experimentați că acum în orașul lor se fac astfel de operații. Deși, acest lucru costă mult. Dar Alia nu s-a descurajat. Acum avea un scop. Fata, care în acel moment se mutase deja în oraș, își găsise un loc de muncă, deschisese un cont și acum strângea încet pentru operație. Avea nevoie urgentă de o nouă față, cu un nas frumos și subțire, cu pomeții bine conturați. Iată-te, o adevărată frumusețe, spunea Alia cu admirație, admirând fața Angelinei. Trăsături corecte, osi uriași, pomeții sculptați. Și ai avut noroc și cu figura. Mănânci prăjituri și nu pățești nimic. Și ai și o înălțime bună. Ah, eu, în locul tău, aș fi fost deja căsătorită de mult cu un bărbat înstărit. Dar pe mine nu mă atrage asta, zâmbea Angelina înapoi. Voi deveni bogată și eu. Și înstărită. Alia doar suspina și își clătina capul. Angelina știa că prietena ei este convinsă că nu va realiza nimic în viață fără un bărbat bogat. Și să-i schimbe această mentalitate era pur și simplu imposibil. De fapt, Alia ar fi putut să învețe. Angelina chiar i-a propus prietenei să se înscrie la colegiu pentru contabilitate. O va ajuta cu examenele. Alia ar fi reușit cu siguranță. Dar prietena nu voia să se abată de la planurile ei. În capul ei se conturase un plan clar. O nouă apariție ideală, întâlnirea cu un milionar, căsătorie, o viață lungă, fericită și fără griji. Nu vedea altă cale. De aceea lucra în 2 schimburi, strângând bani pentru operație. Alia închiria o cameră într-un apartament aproape de cafenea. Dacă fetele rămâneau la muncă până târziu, Angelina, după ce își anunța mama, rămânea să doarmă la prietenă. Ce rost avea să se întoarcă acasă timp de aproape o oră, iar apoi, după ce dormea puțin, să se pregătească din nou și să ajungă prin tot orașul la muncă. Și mai era un nou admirator pentru Angelina, barista Fiodor, un băiat modest și simpatic, care semăna cu actorul preferat al mamei ei, Haratian, în tinerețe. Părul lui avea culoarea grâului copt, ochii erau limpezi, iar zâmbetul său era fermecător, vizitatoarele îi făceau adesea ochi dulci tânărului barista. Acesta știa să întrețină conversația, fără a permite admiratoarelor tinere să treacă limita, dar nici nu le jignea cu indiferența. Angelina era mereu uimită de această abilitate subtilă a lui Fiodor. Iar lângă ea, Angelina și Fiodor se rușinau. Și zâmbea, într-un fel special. Se simțea cald în suflet. Din păcate, Angelina nu putea să-i răspundă cu aceeași monedă. O considera pe Fiodor ca pe un frate sau un prieten, nu mai mult. Nu era momentul pentru romantism. De asemenea, fata nu s-a îndrăgostit niciodată cu adevărat în viața ei. Nu, unele simpatii mai apăreau din când în când, dar atât. La cei 20 de ani, Angelina nu experimentase încă un sentiment puternic și serios. Și bine făcea, era de acord prietena ei, nu era cazul să se piardă în detalii. Fiodor, desigur, era simpatic și foarte bun, dar era un student sărăcăcios. Părinții lui trăiau într-un sătuc uitat de lume. El a reușit să scape, iar în oraș s-a stabilit, învățând. Dar când va reuși să se ridice pe picioare și dacă va reuși? La prima vedere, Alia putea părea mercantilă și cinică. Dar, de fapt, Angelina nu știa o persoană mai bună și mai receptivă. Viața în sărăcie a lăsat o amprentă serioasă asupra fetei, așa că s-a concentrat pe ideea ei fixă să devină neapărat soția unui milionar. Angelina spera că, în timp, acest lucru va trece și prietena ei se va vindeca, va începe să privească lumea cu alți ochi. Hai, bea-ți cafeaua mai repede.
Alia a scos-o pe prietenă din gânduri și amintiri. Timpul a trecut, acum vizitatorii vor veni în valuri. Angelina a terminat cafeaua în 2 înghițituri, a pus ceasca în mașina de spălat vase. Și-a ajustat șorțul, și-a netezit părul, s-a întins. Clopoțelul de deasupra ușii a sunat. Era 9 dimineața. Primii oaspeți au sosit pentru mic dejun. Era o femeie cu fiica ei. Astfel de vizitatori, mame cu copii, rareori lasă bacșuri mari, dacă lasă vreodată. Dar Angelina, cu zâmbetul ei constant, s-a îndreptat direct spre masa lor. Victor, la cei 28 de ani, era un tânăr de succes. Șeful departamentului de vânzări la o mare firmă care se ocupă cu comerțul imobiliar. Și-a început cariera aici ca și curier, fiind încă student la economie. Un băiat simplu din sat, nevoit să-și găsească un loc de muncă. Banii nu erau suficienți pentru trai, iar bursa era mizerabilă, iar părinții nu puteau ajuta prea mult, iar Victor înțelegea foarte bine asta. 1 an și jumătate a alergat Victor pe cărări. Era greu să combine studiile cu munca. Dar tânărului chiar îi plăcea. Reușea să facă totul, deși, desigur, se simțea obosit. Și trebuia să sacrifice petrecerile studențești. Dar aici, în companie, tânărul curier harnic a întâlnit oamenii de care avea nevoie. Aceștia erau profesioniști în domeniul lor. Și, se poate spune, primii învățători ai lui Victor. De la ei a învățat ceea ce nu le predau la universitate. Și aceste cunoștințe i-au fost foarte utile tânărului. Victor a înțeles imediat că trebuie să se integreze în această companie, să devină parte din ea. Firma era promițătoare, salariile angajaților erau decente, iar în curând vor fi și mai mari. În general, Victor a vorbit cu cei care trebuiau și a explicat situația, a asigurat că va lucra din greu. Și l-au angajat pe cea mai de jos funcție, dar l-au înregistrat în echipă. Victor a fost extrem de fericit de această oportunitate. După ce a obținut diploma, s-a angajat imediat în compania în care nu poți intra pur și simplu de pe stradă. Tânărul nu a mințit, a muncit cu adevărat cu conștiinciozitate și dedicare. A fost atent la cele mai mici detalii, a pus întrebări, a căutat informații, nu a încetat să învețe. Un angajat talentat și pasionat a fost observat. A început o ascensiune treptată pe scara carierei. Și acum, Victor conduce departamentul de vânzări. Are un salariu mare plus dividende. A devenit acționar al companiei sale. Odată, un băiat sărăcăcios dintr-un sat uitat de lume trăiește într-un apartament imens în centrul orașului și conduce o mașină frumoasă și scumpă. Are un cont solid în bancă, este respectat și este căutat. A fost greu să obțină toate acestea singur, fără nicio susținere. În tinerețe, Victor a dormit uneori doar 3 sau 4 ore pe noapte. Dar a meritat. Victor se simțea fericit și avea toate motivele să fie mândru de sine. Dar în viața personală nu a avut noroc. La început, nu avea timp pentru fete. Trebuia să muncească de dimineața până seara. Ce romane să mai fie? Fetele au nevoie de atenție, de timp. Dar unde putea tânărul să găsească aceste resurse prețioase în tinerețe, când fiecare minut era dedicat muncii și studiului? Dar acum, femeile erau din belșug în jur. Femeile iubesc bărbații de succes. Victor a simțit pe pielea lui acest lucru. Frumoase, gata să facă orice, servile. Se învârteau în jurul lui, zâmbind, dar aceste zâmbete păreau lui Victor false. Și nu fără motiv. Tânărul a fost ars de câteva ori. A crezut în dragoste, în sentimente pure. Numai că una dintre alegerile lui s-a transformat rapid într-o parazită, care își trăgea iubitul de bani pentru ea, pentru rudele ei și nu oferea nimic în schimb. Victor a fost martor la câteva dintre conversațiile ei cu prietenele și mama ei. În aceste discuții, el apărea ca un simplu furnizor de resurse. Era dureros și neplăcut. O altă iubită s-a dovedit a fi mai vicleană, a acționat mai subtil. Odată, această femeie a anunțat că așteaptă un copil și că trebuie să se căsătorească. Victor nu era împotrivă, dimpotrivă, plănuia să-i facă o propunere. Numai că, în curând, s-a dovedit că copilul nu era de la el. Și din nou, o conversație ascultată din întâmplare. Victor avea noroc cu ele. S-a dovedit că iubita lui de odinioară se întâlnea cu 2 bărbați bogați, sperând că măcar unul dintre ei o va face soția lui. Și, de asemenea, a avut parte de multe dezamăgiri. Victor a început chiar să se considere vinovat pentru toate aceste eșecuri. Poate că ceva nu era în regulă cu el, de vreme ce atrăgea astfel de femei. Nu pot fi toate fetele mercantile și mincinoase. Există dragoste adevărată în lume. Totuși,
Nu avea timp să se gândească la asta. Munca necesita implicarea totală a lui Victor. 10 de tranzacții pe zi nu sunt glume. Și totul trebuia verificat, totul calculat. Cea mai mică greșeală și firma va pierde mulți bani. Șeful nu te va lăuda pentru așa ceva. Munca este responsabilă, complicată, epuizantă. Totuși, Victor nu se plângea. Îi plăcea acest ritm. Nu mai fusese în concediu de mult, nu voia să lase afacerile. Părea că fără el totul va merge prost. Oboseala, desigur, se acumula, dar nu conta. Victor se baza pe organismul său tânăr și sănătos. Și piscina îl ajuta să-și relaxeze tensiunea. Aproape în fiecare seară, bărbatul mergea la un centru sportiv, unde înota kilometri. În această dimineață, Victor avea programată o întâlnire în cafenea cu un client important și promițător. Trebuiau să semneze un contract pentru o sumă considerabilă. O afacere importantă pentru firma lui Victor. Șeful nu putea trimite pe altcineva la această întâlnire. Iar Victor? Nu-i plăcea acest reprezentant al firmei partenere, Anton. Comportamentul lui, ochii lui vicleni. Poate că așa părea, dar ceva nu era în regulă cu Anton. Victor nu avea încredere în el. Era ceva la nivelul intuiției și al sentimentelor. Și, pe deasupra, capul lui îl durea astăzi, din păcate. Pastila obișnuită pentru durere nu a ajutat dintr-un motiv oarecare. Probabil că se simțea obosit. În ultima vreme, Victor a avut multe de făcut. A trebuit să stea zi și noapte în birou. Ce să faci? Așa este perioada. Trebuie să te dedici complet. Iată și cafeneaua unde era programată întâlnirea. Victor cunoștea și iubea acest loc. Doar că nu mai fusese aici de mult. Ultima dată când a vizitat cafeneaua preferată a fost acum 5 ani. Atmosfera nu s-a schimbat prea mult. Picturi elegante cu peisaje marine pe pereți, podea cu plăci de șah, mobilier în tonuri crem. Iar mirosul. Cel mai important, mirosul. Aroma inconfundabilă a cafelei negre amestecată cu mirosul dulce al produselor de patiserie. Patiseria era situată chiar aici, așa că gogoșile, prăjiturile și chiflele din cafenea erau întotdeauna proaspete. Victor încerca să-și limiteze consumul de zahăr, respectând un stil de viață sănătos, dar uneori făcea excepții. Iată, și acum nu a putut rezista, privindu-se cu poftă la vitrina atrăgătoare, pe care era expusă o gamă variată de produse tentante. Un bărbat a ales ce să comande. Durerea de cap, trebuie spus, nu-i afecta pofta de mâncare, deși complică vizibil viața. Anton era deja în cafenea, stând la o masă în colț, răsfoind meniul. Observându-le pe Victor, l-a strigat, zâmbind și făcându-i cu mâna într-un mod prietenos. Victor s-a apropiat, s-a așezat în fața lui, scoțând din geantă documentele. Pe masa din fața lui Anton se afla deja un dosar cu contractul pregătit. Acesta urma să fie semnat de Victor. Toate cifrele fuseseră deja convenite, și asta era bine, pentru că durerea de cap a lui Victor, la vederea lui Anton, dintr-un motiv oarecare, s-a intensificat. Ar trebui să meargă la doctor, de îndată ce va avea timp. Într-o astfel de stare, Victor nu putea verifica contractul în mod corespunzător. Literele săreau în fața ochilor, rândurile se estompau. Trebuia să facă un efort considerabil pentru a înțelege măcar ceva. Dar varianta preliminară a văzut-o deja. Trebuia să schimbe doar câteva formulări, iar acestea păreau a fi corectate. E totul în regulă cu dumneavoastră? A întrebat Anton cu interes. Victor a zâmbit și a dat din cap. A devenit neplăcut. Fața lui Anton a căpătat o expresie atât de îngrijorată, de parcă chiar îi păsa. De fapt, Victor știa că Anton nu-i pasă deloc de starea lui. Așa, eticheta de afaceri, nimic mai mult. La masa lor s-a apropiat o chelneriță zâmbitoare. Anton, fără jenă, își plimba privirea pe silueta ei zveltă. Victor a simțit, dintr-un motiv oarecare, rușine pentru colegul său. Totuși, fata părea că nu observa privirea lui Anton. Se uita la ei, zâmbind prietenos, așteptând ca oaspeții să facă o comandă. E atât de drăguță. Are ochi mari, albaștri, deschiși, trăsături plăcute, corecte, este zveltă, înaltă, o adevărată frumusețe. Sunteți gata să comandați? Am un mic dejun de afaceri, a răspuns Anton, fără să-și abată privirea de la tânăra frumusețe. Eu vreau un cappuccino și un desert. Ce îmi recomandați? Ei bine, îmi place cum gătește bucătarul nostru tiramisu. Se topește în gură, a răspuns chelnerița, foarte familiar. Și cuvintele ei sunau atât de sincere,
încât Victor a comandat imediat tiramisu. Fata s-a retras. Victor s-a întors din nou la citirea contractului. Durerea de cap îl distrăgea, desigur, dar bărbatul nu se lăsa, examinând cu atenție fiecare rând. Anton, ca de obicei, nu tăcea, punea întrebări, clarificând ceva despre afacere, chiar încerca să discute știri. Victor se simțea inconfortabil să-l întrerupă pe interlocutor. Până la urmă, era partenerul său, dar vorbăria lui Anton nu-i permitea să se concentreze, iar acum mai era și această durere de cap. În general, Victor, după ce a trecut cu privirea peste contract, a decis că totul era în regulă. Formulările acum sunau diferit, așa cum trebuia. Bărbatul era pe cale să-și pună semnătura, dar atunci la masă s-a apropiat din nou chelnerița fermecătoare, de data aceasta cu un tavă. Victor a pus deoparte documentele, astfel încât fata să-și poată face treaba. Ea a așezat cu multă îndemânare și grație micul dejun al lui Anton. Și deodată, pe lângă chelneriță a trecut un copil, un băiețel mic. Era în cafenea cu mama lui și de la început se comporta nu prea liniștit. Și acum, se vedea, se săturase să stea pe un loc. Și copilul, ignorând strigătele mamei, a alergat direct prin sală. A lovit accidental chelnerița, aceasta s-a clătinat, încercând să-și mențină echilibrul. Fata nu a căzut, dar cafeaua care era pe tava ei s-a vărsat direct pe masa lui Anton și Victor. Bărbații s-au retras instinctiv. Amândoi purtau cămăși și pantaloni deschiși. Din fericire, hainele nu au fost afectate, dar contractul. Chiar în centrul paginii acum se forma o băltoacă de culoare maro deschis. Cea mai mare parte a cafelei s-a vărsat pe document. Îmi pare rău, chelnerița s-a făcut palidă. În ochii ei s-a reflectat frica. Te rog, iartă-mă. Fata, dar ce-ai făcut? Se plângea Anton. Victor l-a privit cu antipatie. Acest om vedea foarte bine că copilul a împins-o pe chelneriță. Ea nu putea face nimic pentru a preveni mini-catastrofa. Dar este o catastrofă? Ei bine, da, neplăcut. Va trebui să stabilim o nouă întâlnire. Dar nu s-a întâmplat nimic critic. Și au mai avut timp suficient. Totul este în regulă, nu ești vinovată de nimic, i-a zâmbit Victor fetei. Dar documentele tal. Chelnerița a scos din buzunarul șorțului o șervețică și a început să absoarbă cafeaua de pe contract. Încerca în continuare să salveze situația. Nu trebuie să-ți faci griji. Victor se simțea inconfortabil să vadă cum se îngrijorează și se agită această tânără, se grăbea să șteargă cafeaua de pe hârtie. Și deodată. Oh, îmi pare rău, desigur, că mă bag, dar cred că aveți o greșeală aici. A fost complet neașteptat. Plecați de aici, a răbufnit Anton. Nu doar că ne-ați vărsat cafeaua, dar acum încercați să ne dați lecții. Dar chiar așa e. Fata se uita cu interes la contract. Iată, aici suma nu se potrivește, este prea mică. Așa ceva pur și simplu nu poate fi. Cine ești tu să ne dai indicații? Anton s-a enervat serios. Victor, interesat de cuvintele chelneriței, a privit contractul mai atent. Astăzi el verifica în principal formulările pe care le conveniseră cu Anton să le corecteze data trecută. La cifre nu a acordat aproape deloc atenție. El le-a revizuit deja, cu câteva zile în urmă. Cifrele fuseseră lăsate neschimbate. Dar acum, după observația fetei, Victor a văzut ceea ce nu observase din cauza durerii de cap severe și a vorbăriei lui Anton, care, ca de obicei, nu tăcea nicio secundă. Da, într-adevăr, suma finală era mult mai mică decât cea inițială, cea pe care Anton o indicase în varianta de bază a contractului. Dacă Victor ar fi semnat acum, compania lui ar fi suferit pierderi serioase. Interesant, era o greșeală accidentală a lui Anton sau o acțiune bine planificată? Victor l-a privit întrebător pe colegul său, acesta a făcut pe interesatul, studiind și el contractul cu atenție. Da, cam așa, a spus el confuz. De unde sunt aceste cifre? Probabil economiștii noștri au greșit. Nu i-am verificat de data aceasta. O greșeală neplăcută. O întâmplare. Cred că mă voi duce să vă fac o nouă cafea. Chelneriței era evident foarte jenă. Voia să fie cât mai departe de această masă. Și Victor o înțelegea perfect. Du-te, du-te, a spus Anton cu răutate, urmărind-o pe fată cu o privire neprietenoasă. Acea privire a arătat lui Victor că greșeala din contract nu era deloc o întâmplare. Anton a schimbat intenționat cifrele și l-a aburit și pe el în mod intenționat, nepermițându-i să se concentreze. Și acum, această chelneriță insistentă. Așa că Anton se enerva acum pe ea.
Și Victor era la fel de vinovat. Deși era un angajat experimentat, nu a observat o astfel de eroare evidentă. Fata a văzut-o imediat. Apropo, este cu adevărat surprinzător. Ochiul ei era un diamant pur. Și de unde a apărut ea aici? Și încă atât de potrivit. Vom refăcea contractul. Îmi pare rău pentru această neplăcută greșeală, a spus Anton, uitându-se la Victor. Bine, de data aceasta voi fi mai atent. Victor a plecat aproape imediat din cafenea, fără să aștepte noua cafea. Capul îi dădea dureri insuportabile. Bărbatul a luat încă o pastilă de analgezic, a început să se simtă puțin mai bine. Victor mergea spre birou. Mai avea multe de făcut astăzi. Urma o verificare plus lansarea unui nou proiect. Nu avea timp să respire, dar aminte să ajungă la doctor. Iana, asistenta lui Victor, îl privea cu ochi vinovați și clipea din gene. Din nou a greșit cu documentele. Plus că nu a observat o mulțime de erori evidente. Nu, Victor înțelegea totul. Suntem cu toții oameni. Și el însuși mai greșise. De ce să mai căutăm departe? Chiar recent, situația cu Anton în cafenea. Dar Ian era prea des o povară pentru el. Victor nu putea să-i acorde încredere. Și asta îi complica foarte mult munca. Iana era o femeie tânără, care tocmai ieșise din concediu de maternitate, fie fiica, fie nepoata unui prieten apropiat al șefului. De aceea a ajuns în departamentul lui Victor pe o poziție foarte bine plătită. Dar cu responsabilitățile ei, Iana nu se descurca deloc. Victor trebuia constant să-i corecteze greșelile. Și copilul Ianei se îmbolnăvea adesea. Totuși, când ea era în concediu medical, Victor se simțea chiar mai bine într-un fel. Era mai ușor să-și facă singur munca decât să o refacă pentru altcineva. Victor a discutat cu șeful pe această temă. Acesta a promis să angajeze o altă asistentă, mai capabilă. Dar nu putea să o concedieze pe Iana să stea, să sorteze hârtiile. Ea este totuși ruda unui prieten. Să stea? Victor nu a contestat. Ce-i pasă lui? Principalul este că în curând va avea o nouă asistentă. Apropo, șeful i-a propus lui Victor să-și aleagă singur o candidatură demnă. Iana a promis pentru a 100 oară că se va corecta. Victor a dat din cap și a lăsat-o să plece. Ea s-a grăbit fericită să-și rezolve treburile de birou, să bârfească în contabilitate, să bea cafea în hol, să ude florile din seră. Munca cu documentele nu era pentru Iana, Victor s-a gândit unde să găsească o bună asistentă. Candidaturile pentru posturi l-au dezamăgit pe Victor una după alta. A dezvoltat un test special pentru atenție. Și femeile au picat din nou și din nou. Și fără atenție, în meseria lor, nu se poate. Și deodată, bărbatului parcă i-a venit o idee. Acea chelneriță din cafenea. Ea, aruncând o privire rapidă la contract, a observat imediat neconcordanța. Ochiul, un diamant. Și foarte bine pregătită, având în vedere că a reușit să observe discrepanța. Victor a decis că, cu siguranță, după muncă, se va opri la cafenea și se va cunoaște mai bine cu această fată uimitoare. Exact o astfel de asistentă îi trebuia. Angelina se pregătea să plece. Schimbul ei se terminase. Fata era foarte obosită, a fost toată ziua pe picioare. Barista Fiodor s-a oferit să o însoțească. El îi arăta atât de tandru atenția Angelinei, sperând atât de mult la reciprocitate, deși totul între ei fusese clarificat de mult, încât fata se simțea confuză, nu știa cum să se comporte cu el. Și nu voia să-l rănească, iar insistența lui Fiodor începea să o apese. Din ochi, din inimă, spunea Alenca. Atâta timp cât te învârți în fața lui, nu se va răci nimic. Așa că va continua să te urmărească. Deci, trebuie să mă concediez ca să scape de el? Evident, da. Dar nu pot, știi bine. Eu și mama cu bunica strângem bani pentru operație. Știu. Și totuși, Fiodor nu te va lăsa atât de ușor. Te vede în fiecare zi. Bine, trebuie să plec. Am programare la dentist astăzi. Mă grăbesc. Alenca s-a îmbrăcat repede și a ieșit, lăsând în cafenea un frig zgribulit. Angelina s-a strâns. Acum și ea trebuia să se îndrept sub ploaie spre stație, să aștepte autobuzul. Fiodor îi propune să aștepte puțin, schimbul lui se termină în 30 de minute, iar apoi cu plăcere o va duce pe Angelina acasă. Dar fetei, în primul rând, nu-i plăcea să-i ofere speranțe false. Și să profite de dragostea băiatului era o idee proastă. În al doilea rând, îi era foarte dor de casă. Să aștepte în cafenea încă 30 de minute, dar nu se simțea deloc bine.
Angelina se pregătea să meargă în camera personalului pentru a se schimba, când deodată clopoțelul de la ușă a sunat, iar în cafenea a intrat el, același bărbat, pe documentele căruia ea nu cu mult timp în urmă vărsase cafea. Fata l-a recunoscut imediat. A simțit un amestec de sentimente, jenă, emoție plăcută, o rușine inexplicabilă. Îi plăcuse atunci acest bărbat. Atât de frumos, calm, încrezător în sine. Și ochii lui erau foarte buni. Și vorbea politicos. Deloc nu s-a supărat din cauza cafelei vărsate, spre deosebire de celălalt, al doilea. Bărbatul se uita direct la Angelina și zâmbea. Te-am recunoscut, a spus el. Ești acea chelneriță care m-a salvat de o mare greșeală. Vorbești despre suma din acel contract? A întrebat fata. Exact. Și știi, trebuie să vorbesc cu tine. Este important. Ei bine, cum este bunica? Victor se uita la Angelina și o admira sincer pentru ochii ei strălucitori și zâmbetul ei fermecător. O aștepta pe fată la poarta spitalului, unde acum se desfășura tratamentul Verei. Recent, i s-a făcut acea operație care era vitală pentru ea. Și acum, judecând după tot, femeia în vârstă părea să se recupereze. Ea este bine, pur și simplu minunat, a răspuns Angelina. Încă nu-mi vine să cred că totul s-a întâmplat așa. Și eu, a recunoscut Victor. Chiar nu-i venea să creadă fericirea lui, căci acum lângă el era cea mai minunată fată de pe pământ, sinceră, bună, cinstită, iubindu-le din toată inima, foarte tânără, de 20 de ani, dar atât de înțeleaptă și conștientă. Atunci, în cafenea, au avut o discuție importantă. O discuție decisivă, cum a înțeles mai târziu Victor. Bărbatul a întrebat-o pe Angelina despre vârsta ei, educația. A aflat că ea încă studiază la o facultate de economie. De unde avea aceste cunoștințe? Și Victor i-a propus Angelinei un loc de muncă. I-a promis un salariu atât de bun, încât fata nu s-a gândit deloc. Se pare că ea căuta un alt loc de muncă din cauza insistenței barista, care nu-i dădea pace. Cu fiecare zi, curtele lui deveneau din ce în ce mai insuportabile. În același timp, să renunțe la o muncă cu un salariu decent și bacșuri generoase, Angelina nu putea nici ea. Și acum, ca la comandă, un loc de muncă în specialitatea ei preferată, un salariu mare, un vis, nu o ofertă. Aflând despre problemele cu bunica Angelinei, Victor a ajutat-o imediat pe noua sa asistentă să obțină un împrumut corporativ fără dobândă. Fata nu putea înțelege mult timp cum stau lucrurile, cum este posibil ca să-i ofere imediat suma necesară pentru operație, iar apoi pur și simplu să-i rețină lunar o parte nu prea mare din salariu, fără niciun fel de plăți suplimentare. Angelina era pur și simplu fericită. Și Victor a realizat deodată că a-i vedea bucuria ei era o mare plăcere pentru el. Niciodată nu a simțit astfel de sentimente delicate și frumoase. S-au apropiat. Foarte natural și repede. Totul s-a întâmplat de la sine. La început, au fost conversații lungi, interesante, despre tot ce există. Apoi, el și-a permis să o ia pe Angelina de mână, iar ea s-a apropiat de el și și-a pus capul pe umărul lui. Probabil, de aici a început totul. Și iată-i deja ca o pereche. Victor a trecut astăzi după o întâlnire de afaceri pe la spital la bunica Angelinei. Nepoata tocmai o vizita pe ruda ei în vârstă. Apoi se vor duce împreună la concertul trupei preferate de amândoi. Așa cum s-a dovedit, gusturile lor, în ciuda unei anumite diferențe de vârstă, se potrivesc. Angelina a asigurat că este un semn excelent. Bunica arată astăzi pur și simplu minunat. Angelina împărtășea cu Victor bucuria ei. Ochii ei străluceau ca două lacuri montane la soare. Ea chiar umbla pe coridoarele spitalului, deja își imaginează și și-a făcut prietene. Aștept să o cunosc pe ele. Mama ta o cunosc deja. Bunica Vera așteaptă și ea acest moment, doar că vrea să arate bine la întâlnirea cu alesul nepoatei. Spune că nu vrea să se prezinte în fața lui în pijamale de spital. Victor a zâmbit și i-a mângâiat cu bâlândețe obrazul Angelinei. Lângă ea se simțea absolut fericit.